Noua lege a salarizării va duce la diminuarea salariilor unora dintre noi. Nimeni nu pierde niciun leu la salariu. Înțeleg că aici avem cadre din învățământul preuniversitar. Este corect? Da. Salariile în preuniversitar cresc începând cu 2010 cu 78% până în 2015. Asta este scris în lege. Cât câștigați pe oră, doamnă? Pe oră? La ce vă referiți oră? Pentru că noi nu plecăm niciodată la ora 12 din școală. Nu, întrebam ca fapt divers. Pe oră nu am calculat niciodată. Câți bani luați în mână? Vă rog să mă credeți că nu știu salariul unui învățător și a unui profesor. Sunt institutor. 14 milioane. Deci acesta este salariul 1400, net. exact. Credeți că vom mai avea răbdare până în anul 2015?